Foarte dificilă, sunt foarte, foarte mulți muncitori cu firme. Ce înseamnă că ei Numai puțin că vă prind și nu-i bine. își aduc ei oameni? Da. E pericol că dacă bagi mulți muncitori să... Nu, așa nu, eu aș vrea așa două persoane, fără prea multe combinații cu... Îi dau la telefon, îi întrebați, domnule, câte persoane, dar și să cine... știți, când vă sună, dacă... Da, dar nu îmi spun totdeauna. Am înțeles. De-aia și zis că vă dați seama dacă sunt oameni care merită să discutăm sau nu. N-ai de unde știi până nu-l vezi la fața locului. Știu, asta e drept. Când îl văd la fața locului... Bucătărie, da? Da, vă rog. Când îl văd la fața locului, vi-l dau la telefon și îi spuneți, domnule, vă dau un răspuns prin agentul imobiliar, maxim într-o oră sau în 2 ore după ce mă consult cu soția, pentru că apartamentul e a ei, nu e a meu, sau vedeți, găsiți un motiv. Nu e problemă. Discutăm că de-aia dacă mai găsim și oameni ok, dacă nu mai stăm. Dincolo e ok la apartamentul celălalt. Da, doamna e ok. Doamna doctor. Mă bucur. Păi în sensul că e foarte liniștită, chiar prea liniștită, mi se pare. Mă bucur.